o preocupare de o parte a presei în ultimele zile de terenuri agricole. Da. Și apar foarte mulți susținători ai micilor agricultori, apar foarte multe personaje din astea politice care s-au făcut remarcate în diverse situații. Și am zis, ascultându-i ser la rândul, că te mai uiți și la, mă rog, să le spunem concurență, deși nu prea, am încercat să văd și eu despre ce vorbesc și care e înțelesul vorbele lor. Și mi-am dat seama că în mare parte din ce spun ei sunt niște minciuni. Vorbesc de personaje care cumva au pus sechestru pe terenurile agricole ale statului, vorbesc despre înșelătorii, vorbesc despre situații frauduloase, ca după ore întregi de discuții și mare parte monologuri, să spună că nu e nimic ilegal în toată povestea. E clar că avem de-a face cu o defăimare publică a unor personaje care deranjează și asta încearcă să demonstreze pas cu pas materialul meu. Așa că o să să-l prezint și mai apoi comentăm. Păi, haideți să vedem dezvăluirile lui Ionuț Cristache despre interesurile uriașe legate de terenuri. Oamenii ăștia n-au evident ce să spună, n-au ce să dezvăluie și încep să inventeze. Haideți să vedem care sunt interesele reale pe terenurile din România și ale cui. Acțiunile presei fidele președintelui Traian Băsescu din ultima vreme cu privire la presupusele terenuri agricole din Giurgiu deținute de Dan Voiculescu, idee îmbrățișată aseară chiar și de președinte, vin de fapt să mascheze interesul direct al unor oameni din anturajul său pentru acele terenuri. Unul dintre acești oameni este Marin Anton, președintele PMP Giurgiu, celebru după ce a participat la scandalul de la Nana în care o bătrână a fost trântită la pământ de către susținătorii Elenei Udrea. Soția lui Elena Anton deține 50% din companiile agricole Total Agro și Romsem, două dintre cele mai mari firme de profil din județ. Împreună cu asociații, Anton exploatează numai puțin de 4.000 de hectare, multe dintre ele luate chiar de la ADS începând cu anul 2007. În anul de grație 2014, Marin Anton și asociații au primit de la ADS, potrivit documentelor, 2.800 de hectare pe firma Total Agro SRL și 1.155 de hectare pe firma Romsem SRL. Dintre acestea, 638 de hectare chiar în localitatea giurgiuveană Băneasa, concesionate pe o perioadă de 10 ani, lucru nefiresc în condițiile în care concesionarea se face fie pe o perioadă de 20 de ani, fie pe 49 de ani. Ca o coincidență, cele peste 600 de hectare sunt în imediata vecinătate a celor 2650 de hectare despre care se duce o campanie în presa fidelă președintelui cum că ar aparține lui Dan Voiculescu. Și culmea e că se reclamă faptul că cele 2650 de hectare au fost date prin concurs restrâns de oferte, dar la fel a obținut și el cele peste 600 de hectare prin atribuire direct, așa cum se vede clar în adresa trimisă de ADS către firma Romsem. Prin prezenta vă invităm la sediul ADS București pentru negocierea contractului de concesiune prin atribuire directă, care va fi încheiat cu ADS în calitate de concedent și SC Romsem SRL în calitate de concesionar. Dar Marin Anton nu s-a oprit aici. În 2010 participă la o licitație prin care dorea să-și adjudece cele 2650 de hectare din imediata vecinătate a hectarelor lui, cele în județul cărora s-a țesut tot acest scandal. Printr-un proces verbal preliminar din data de 19 februarie 2010, ADS invită la licitație firmele interesate. Se prezintă 7 la număr. Printre ele și Romsem, firmă în care soția lui Anton deținea 50%. Documentația pentru câștigarea licitației a fost atât de bine executată de firma lui Anton încât ADS-ul constată că nu au fost îndeplinite condițiile, așa cum se arată în documentele oficiale. Conform fișei de verificare a documentelor menționate la secțiunea 3-a, documente de participare, s-a constatat că documentele de participare prezentate de ofertantul SC Romsem SRL Giurgiu nu sunt în conformitate cu procedura de concesionare. Însă Anton nu renunță așa ușor. Peste aproximativ 3 ani, ADS scoate din nou la licitație terenurile cu pricina. De data aceasta, Anton participă prin interpuși. Potrivit unui contract, Romsem se asociază cu Gungor Elisabeta. Prin această asociere, Total Agro îi pune la dispoziție lui Gungor Elisabeta toată infrastructura firmei pentru ca ea să poată câștiga licitații, așa cum se arată în contract. Asociatul prim dorește să concesioneze terenuri agricole. Asociatul prim este interesat să se asocieze cu persoane juridice private care dețin în proprietate utilaje agricole în scopul realizării lucrărilor agricole pe terenurile agricole ce urmează a fi concesionate.
În urma acestei asocieri, Gungor Elisabeta participă la noua licitație organizată de ADS pentru cele 2650 de hectare din Băneasa Giurgiu. Marin Anton pierde și de data aceasta. Așadar, documentele și acțiunile lui Marin Anton dovedesc interesul direct pe care l-a manifestat pentru miile de hectare ale ADS din Giurgiu. Acțiunile lui Marin Anton au continuat. Oamenii din localitățile de unde acesta a concesionat sau închiriat terenuri spun că în spatele lui ar fi chiar Elena Udrea și că acesta nu este străin nici de terenul de la Nana din județul vecin achiziționat de familia Băsescu. De aici pornește un lung șir de coincidențe. Firmele familiei Anton au încheiat un contract cu Maria Trading care aparține libanezului El Khalil Jihad, de la care a primit spre a lucra numai puțin de 2000 de hectare. Firma cu pricina este cea care anul trecut i-a lucrat lui Traian Băsescu moșia de la Nana. Conglomeratul de firme ale libanezului exploatează sub o formă sau alta numai puțin de 30.000 de hectare de teren agricol în județele Călăraș, Giurgiu și Timiș. Este practic unul dintre cei mai mari jucători de profil de pe piața agricolă din România. Societatea sa a fost pusă sub acuzare de procurorii DICOT în 2012, alături de un partener de afaceri al libanezului Youssef Laoun, de 39 de ani, pentru spălare de bani, evaziune fiscală și contrabandă. Potrivit procurorilor, sub conducerea celor doi libanezi, mai multe persoane se foloseau de firme prin intermediul cărora ar fi creat circuite financiare și comerciale fictive, obținând profituri de ordinul zecilor de milioane de euro prin eludarea plății taxelor și impozitelor către stat. Grupul condus de El Khalil și Laoun ar fi realizat în perioada 2010-2011 exporturi masive de cereale în țări din afara Uniunii Europene, dar susțineau că cerealele sunt producție din România și au primit astfel deduceri de TVA, în timp ce marfa era adusă din Liban și Turcia. DICOT estima prejudiciul cauzat statului de 30 de milioane de euro. În prezent a început urmărirea penală și se așteaptă finalizarea expertizelor pentru a se stabili cu exactitate prejudiciul. Dar Marin Anton nu s-a lipit doar de afaceriști, ci și-a plantat proprii colaboratori din trecut în aparatul de stat în funcții cheie. Șefa administrației financiare Giurgiu este Virginia Velican, apropiata lui Marin Anton și asociata acestuia în mai multe firme. Au lucrat împreună la Rafo Onești. Până în octombrie 2010, Marin Anton a fost prim vicepreședinte PDL Ilfov. În acea perioadă, ca o coincidență, Velican este numită director executiv adjunct al administrației financiare Ilfov. Din octombrie 2010, Marin Anton se mută cu bagaje la Giurgiu, unde devine președinte al aceluiași partid. Este urmat de aceeași Velican, pe care o numește, după cum singură recunoaște, șefa administrației financiare. Evident că este o promovare. Nu ascund că cel care a făcut această numire este Marin Anton, cu care am fost colegă o perioadă și căruia îi port o stimă deosebită. Președintele PDL Giurgiu m-a solicitat pentru a ridica direcția Giurgiu de pe ultimul sau penultimul loc din țară, în ceea ce privește realizările bugetare, pe unul mult mai confortabil. Detașarea mea s-a făcut pe un termen de 6 luni, dar eu sper să rămân aici și să confirm speranțele pe care președintele Anton și le-a pus în mine. Ocupă funcția și în prezent, deși șeful său de suflet a tot jonglat pe scena politică. Devine secretar de stat la Ministerul Transporturilor în guvernul Boc, iar în aprilie 2012 și-a dat demisia din funcția de secretar de stat la mediu și din PDL și s-a înscris în PNL, unde a devenit vicepreședinte al filialei Giurgiu. În februarie 2014 pleacă din PNL spre PMP și devine astfel președintele PMP Giurgiu. Om discret, Marin Anton s-a făcut remarcat în luna aprilie, în timpul scandalului de la Nana, când o bătrână a fost trântită la pământ de susținătorii Elenei Udrea. Nu mai filma, camera de aici. Nu trageți de mine. Păi și cred că te vorbă până atunci. Nu mai filma, că nu mai filma. Super dezvăluiri cu adevăratele interese sau începutul. Începem să vedem, de fapt, care sunt adevăratele interese, cine sunt oamenii din față și presupuși oameni din spate. Mi se pare foarte interesant. Și mai sunt lucruri interesante pentru care nu am documente și pe care legea 544 nu le poate solicita, dar știu cu exactitate că, de exemplu, Maria Trading, care operează 30.000 de hectare la nivel național și numai în Giurgiu are undeva la 12.000 de hectare, are mai mult ca sigur cea mai mică redevență din țară. Adică ea plătește la hectar undeva la 350 de kilograme, ceea ce este o cantitate infimă. Dincolo de Maria Trading, am văzut deja care sunt asocierile acolo, care sunt interesele. Marin Anton cu cine s-a asociat. Bine, legea lui nu-i permite. Declarația lui de avere este impresionantă. Este unul din cei mai bogați demnitari. Are o avere estimată undeva la 10 milioane de euro.
Însă, cu adevărat, interesant este ce avere are această doamnă Virginia Velican, pe care dânsul a plantat-o la Direcția Finanțe Ilfov, cât el acolo a fost președinte PNL, vicepreședinte PDL, după care, când s-a mutat cu bagaje la Giurgiu, a luat-o pe dânsa și a plantat acolo tot în funcția de director al finanțelor. El a plecat între timp de la PNL și s-a dus la PMP. Ei se cunosc de foarte mult timp, cei doi au colaborat împreună și au și fost asociați în V&V, acea firmă de care vorbeam și în material. Prin acea firmă s-a făcut administrarea Rafo Onești. El a fost manager o bună perioadă de timp, domnul Anton. Oricum, are un trecut destul de tumultos, a dat cu cine a fost mai bine la nivel politic, a și plecat din PNL cu tabăra Stolojan, dacă vă aduceți aminte, și au format acel PLD. Pare că domnul Anton, în chestiunea acestea afacerilor și a terenurilor, este beton. Acolo n-au mai rămas terenuri, practic, aparținând nimănui. Ei, Giurgiu și Călăraș, cel puțin, sub o formă sau alta, acele terenuri agricole sunt în această încregătură. Și ADS-ul, mă rog, este la guvern acum, poate să aibă o poziție publică, la fel și APIA, cu toate acele redevențe. Și pare că și parchetul ar putea. Bine, nu mai spun. Așa mi s-ar părea. Tare, domnul Ciuvică, sau ce? Tare, da, și un personaj foarte, foarte toxic, domnul ăsta. A vorbit un pic și în material, încă din perioada cu Rafo. El a fost promovat de Stolojan și a stat mult timp după Stolojan și plasat în diferite funcții. Pe vremea în care Traian Băsescu era încă în opoziție și zicea de Jafo, în sfârșitul lui 2003 sau începutul lui 2004, practic începea deja preluarea Rafo de către oamenii lui Stolojan, pentru că s-au dus ei acolo și se ocupau de administrarea, managementul rafinăriei. Deci, practic, ei conduceau rafinăria. După aceea a fost povestea aceea, când l-au băgat pe proprietar la închisoare, imediat cum a venit Băsescu, l-a băgat pe proprietar la închisoare, a stat proprietarul în închisoare în arest preventiv un pic, până a semnat actele și a cedat firma unor ucrainieni sau ruso-ucrainieni, ceva, o combinație de asta, și după aia a ieșit din închisoare și bine, mersi, n-a mai avut nicio problemă, până a semnat asta. Deci genul ăsta de combinații sunt legate de numele lui Marin Anton. Și după aia specializarea asta în partea asta agricolă, unde tot cu statul lucrează foarte, foarte mult, și combinațiile politice, pentru că a fost peste tot timpul s-a agățat de o funcție de secretar de stat, de asta președinte de organizație, atât cât să-i fie bine. A păcălit acum pe liberali în 2012 ca să intre din nou în Parlament, acum s-a dus iar la UDE. Deci omul este exact un fel de vierme de ăsta politic, așa, cam așa Dacă ceva. Dacă puteți să reformulați, vă rog. O să mă gândesc la o reformulare, dar dacă tot din zona asta cum doriți dumneavoastră, dar n-aș vrea cumva ca domnul Anton, care își bate joc pur și simplu de o țară întreagă, să se simtă jignit. O hienă. Mă rog, mai gândiți-vă că... Și ar mai fi de subliniat încă un aspect. Domnul Anton a reușit, mă rog, și cum arătam și în anchetă, să-și mute diverse personaje acolo unde, în funcții cheie, unde bănuiesc că la un moment dat ar fi putut să presteze servicii pentru domnia sa, astfel încât lui să-i meargă bine. Păi când venise USL-ul la putere, nu era vorba că îi schimbă pe toți cei numiți pe criterii politice. Vă spun că oamenii din teritoriu în continuare se plâng că mulți rezistă în poziții cheie și că în continuare fac jocurile vechii puteri. Domnule general. Și rezistă și pe la București, nu numai în provincie. Da. Dar în cazul ăsta, ce să-i schimbe pe oamenii lui Anton, când Anton trecuse el pe persoană fizică în USL, practic. Până acum câteva luni el a fost în USL. Cum să-i schimbe oamenii lui Anton, că Anton era în USL. Domnule general, vor veni noutăți în dosarul Mircea Băsescu. Izaur aseară a făcut niște dezvăluiri foarte tari. Mai sunt lucruri noi
care vor veni zilele următoare? Sigur, unele sunt cele care au fost prezentate public, cu dosarul care pleacă o parte la Constanța, alta rămâne la București, inițial pleca tot, dar sigur, astăzi eu am fost foarte, foarte prins, am fost plecat la Giurgiu într-o altă cauză, am fost sunat de către Angel Florin și care, așa cum promisese anterior, a spus că are 2 înregistrări. Parchetul ne-a trimis astăzi răspuns că dosarul deja a fost trimis la instanță și nu mai poate să le exploateze pe această probă pe care noi am indicat-o. Sigur, probabil în cursul zilei de mâine voi face o vizită la penitenciar, să am o discuție cu el. Dacă există, să le dea, să fie valorificate, dacă nu, nu. Dar, sigur, până acum nu m-a mințit cel puțin cu ceea ce a afirmat, așa că eu cred că și acum există așa ceva și rămâne de văzut în ce măsură și față de cine aceste probe vor fi concludente. E vorba de o extindere a cercetărilor, a persoanelor care trebuie să răspundă. Deci, posibil să apară noi elemente. Până atunci, sigur, avem un termen pe 17 în dosarul Șantajul la Constanța și care, din câte sper eu, va fi unul destul de dur, dar sper cu rezultate pozitive pentru noi. Incredibil cum sunt în continuare acuzați de șantaj când este limpede pentru toată țara că nu-și făceau decât altceva să încerce să-și recupereze banii. Mircea? Ce mai faci? Pe aici, pe la prăvălie. Acum cum comentezi? Că nu te văd, că nu merge monitorul de control. Da, mă auzi? Da, te aud. Da. Te aud. Cum comentezi? Cum comentez competențele în materie de economie ale lui Băsescu? Orice. Deci nu există nimic mai disgrațios decât să văd băseala în care să scaldă Băsescu cu aroganță pe temă de economie. Adică nu e nimic mai disgrațios decât să-l văd pe marele competent pe teme de economie.